Joi m-am urcat într-un tren, am plecat la București, unde se vând povești. Mama mi-a spus că nu-i bine ce fac, dar n-am ascultat. Am încercat, dar cu talentul ce fac. Un deștept mi-a zis că aș reuși, dacă aș ști să dau din fund unde ar trebui. I-am spus, ce-ai mai omule, e nebunit, mai sunt și alte metode, încă nu m-am tâmpit. Crezi că dacă aș putea să fac așa ceva, aș mai avea curaj să urc pe scenă, da? Mama, spune-mi ceva că înnebunesc, să-mi pun capul pe pernă, să mai pot să visez. Spune-mi, mama, ce fac cu mine, mama? Știu doar să cânt, mama. Mă simt bine, dar când basul îmi urlă, nu rei. Orice mi-a spus, eu am ascultat. De sfaturi bune m-am cam săturat și azi m-am hotărât că nu mai pot să da. I-am spus, mama, eu vreau să cânt fie ce-o fi. Mi-a spus, fată, ești nebună, nu vei reuși. Unde pleci tu acum, doar cu banii de drum? Viața nu e roz, am obosit să stau, spun. Mama, te rog, asta e șansa mea. Ai încredere în mine, mă descurc eu cumva. Nu se poate să nu găsesc pe cineva să mă ascultă și să-mi spună, toată tu ești a mea. Spune, mama, ce fac cu mine, mama, mama? E bine, mama, mă simt bine. No, no.